Nu mai avem justiție, nu mai avem învățământ, nu mai avem, doamnă, sănătatea. Ați văzut în ce hal este. Păi cum putem noi să mergem mai departe? Noi ne luptăm pentru tineri, ne pleacă tinerii din țară. Avem tineri competenți, tineri foarte capabili. Ați văzut ce face? Să nu se vorbească despre adevărurile economice, să nu se vorbească despre austeritate, să nu se vorbească despre locul nostru real în Europa, să nu se vorbească despre ceea ce ar merita românii cu adevărat, despre protocoalele secrete din justiție, despre pervertirea actului politic, despre măsluiri de alegeri în sufragerii, despre sărăcia în care erau impuși și ținuți fără voia lor românii. Bine v-am găsit, suntem la dosar de politician, dacă este duminică. Este dosar de politician, iar dosarul merge către Liviu Dragnea, președintele PSD, care a început campania electorală de vreo 2 săptămâni. A fost la Ialomița și la Călăraș, șeful PSD. Ați văzut imaginile, le vedeți, protestele de la Călăraș în acest moment. Huiduit la Ialomița, huiduit la Călăraș, a vorbit în fața membrilor PSD despre programul Partidului pentru Europarlamentari. O să vedeți imediat ce a zis Dragnea, cum a zis Dragnea și, repet, dacă este duminică, este analiza acestui personaj complex și fascinant care tinde să devină Liviu Dragnea. Un Liviu Dragnea speriat. Eu așa am văzut un lider de partid cu frică, vorbind în fața PSD-știlor despre ce se va întâmpla și despre strategia lui electorală. Îl analizăm în această seară alături de Oreste Teodorescu. Bună seara, Oreste, mulțumesc pentru prezență. Încă o dată la dosar de politician. Și Sabin Orcan, directorul Newsweek, se întoarce și la dosar de politician. Bună seara, Sabin, mulțumesc pentru prezență. Înainte să vedem ce a povestit Dragnea, care este predicatul acestui sfârșit de săptămână, vreau să analizăm puțin din perspectiva comportamentului, da? Pentru că avem deja un pattern, da? Cum spun americanii, un pattern de comportament, da? Dragnea a intrat în campanie, săptămâna trecută a făcut niște declarații, le-a repetat săptămâna asta, își găsește prilejul să meargă prin țară, alegeri pe la Caraș, alegeri pe la Ialomița, pe la Călăraș. Cred că ar fi foarte bine, înainte de toate, ca toți cei care ne privesc acum să știe exact că din data de 27 decembrie 1989, când se înființează primul guvern post-decembrist, în ăștia 30 de ani scurși până acum, PSD a fost la guvernare 6964 de zile, adică 68% din timp, PDL a fost 940 de zile, PNCCD a fost 1106 zile, PNL a fost 827 de zile, iar independenții au fost 373 de zile. Deci pentru toate nerealizările pe care le încarcă în discursul său populist, acum tovarășul Dragnea, și le impută fie lui Iohannis, fie altor guverne, da, nefăcând altceva decât să copieze și stângaci și fără să-și adapteze în discursul său discursul iliberal al domnului Orban, de exemplu, sau discursuri de tip Erdogan, sau chiar discursuri de tip Kaczynski, așa, un ultranaționalist din ăsta xenofob și redundant, așa, de secol XIX, ar trebui să explice prima dată domnul Dragnea de ce, dacă e atât de nemulțumit și de producătorul român, și de țăranul român, și de faptul că noi aici în România suntem sub o colonie străină și suntem călcați pe grumaz de străinătatea cerea, de ce în cei 68% din timpul parcurs la guvernare de către PSD nu s-a întâmplat nimic bun? Domnia sa e de 2 ani la guvernare și deține puterea absolută. Când dorește președintele, de exemplu, de ședință din Camera Deputaților să închidă microfonul opoziției, apasă pe un buton și s-a terminat. Sau în Senat se întâmplă la fel. Cu ce este încurcat Liviu Dragnea în cei 2 ani doar de când se află domnia sa la putere pentru a face... Nu e de 2 ani, e de 7 ani. Nu, eu zic de când e el. Păi el e, nu era vicepremier în 2012, nu era vicepremier în 2013, unde era? Era pe lună. Să înțeleagă toată lumea. De 2 ani de zile e lider Maximo, cel mai puternic, cel mai potent, cel mai răspândit suflu
în sistemul românesc îl are Liviu Dragnea și gruparea de la Scroviștea. Cine a împiedicat această grupare să aducă prosperitate și, hai să spunem, o speranță cât de mică poporului român pe o linie ascendentă? Pentru că noi ne prăbușim pe agricultori să producă mere bio, cum vorbea Dragnea, pe legumicultori să producă roșia aia care miroase frumos. Nu știu, domnule, cine și îți place să o muști, cum povestea Dragnea astăzi. Redevențe rezonabile, decente, din exploatările resurselor naturale. Cine l-a împiedicat? Cine l-a împiedicat? Cine l-a împiedicat să facă kilometri de autostradă? Nu avem. Aici sunt două aspecte ale discursului lui Dragnea. Da, trebuie să înțelegem, pentru că așa va arăta campania. Dragnea deja trasează liniile roșii ale campaniei electorale. Da, dar nivelul la care a coborât limbajul PSD prin vocea lui Liviu Dragnea, care nu mai este un partid, nici măcar cum era pe vremea lui Iliescu Năstase, da? Este un partid de apartament, pentru că a fost populat cu oamenii cei mai servili și mai obedienți lui Liviu Dragnea personal. Apartament de vilă în Telorman, în acest partid, mai mare, da, un pic. Un apartament, un penthouse. Acesta este un partid penthouse, pentru că partidul ăsta nu mai are vocile care să-l conteste pe Liviu Dragnea. Fie au fost dați afară, fie au fost cumpărați, pur și simplu. Am văzut celebri dizidenți, da? Care au fost cumpărați cu un post de ministru, de la doamna Andronescu până la domnul Bădălău, care păreau foarte vocali. Doamna Andronescu plângea aici pe scaun unde stai tu, în august anul trecut, aici la dosar de politician, plângea că nu se mai poate în PSD. Dați-mi voie să vă citesc o frază dintr-un interviu extraordinar din ultimul număr al revistei Newsweek, luat doamna Ana Blandiana, care împlinește acum am 2 săptămâni împlinește 78 de ani. Doamna Ana Blandiana, care este doamna poeziei românești, o doamnă foarte implicată în viața cetății și care, din păcate pentru noi, după 30 de ani se află de aceeași parte a baricadei, de care se afla și în 1988, când a scris celebrul poem-pamflet Motanul Arpagic, da, în care le-a explicat românilor cum e cu motanul ăsta, pe care după Motanul Arpagic avea mustață, de bună seamă exact, cred că avea mustață, o mustăcioară. Chiar scrie Ana Blandiana de mustața lui și pe care l-a transformat într-un personaj aparent un poem, o poezie pentru copii, dar pe care l-a transformat într-un personaj important. A fost cea mai usturătoare ironie la adresa lui Ceaușescu, pentru că motanul ăsta, după ce s-a văzut erou al unui poem, a zis că el este Dumnezeu pe pământ. Și din momentul ăla apăreau oameni care îl aplaudau pe stradă și așa mai departe. Motanul devenise Ceaușescu, motanul Arpagic. Și spune așa Ana Blandiana în interviul luat de Ramona Ursu, că povestește despre 1988, anul în care a fost interzisă și când atmosfera era absolut sumbră. Și spune că Ceaușescu însuși era într-o situație în care, simțindu-se amenințat și din afară și dinăuntru, era speriat cam cum e acum Dragnea. Și puteai să te aștepți din partea lui la orice. Cam asta este sentimentul pe care l-am când mă uit la Liviu Dragnea. Omul ăsta care vorbește aproape despre agenturile străine, ca Ceaușescu în 89. Și dacă observați, adică sunt niște străini care ne vor nouă rău românilor, implicit lui, în primul rând lui, pentru că el ține cu românii, nu din altă cauză, și românii ăștia ne vor rău. Culminând cu cei 4 asasini de la Atene Palace, și românii ăștia nu ne lasă să vindem noi pătlăgele românești în supermarketurile românești. Dom'le, pentru domnul Dragnea și pentru publicul lui care e mai puțin informat, uite, vă informez că există o țară care se numește Irlanda, care este țara, una dintre țările cu cel mai bun nivel de trai din lume, da? Nu doar din Europa. Și în Irlanda există prin lege, da? Statul, fără să demonizeze pătlăgelele aduse din Olanda sau usturoi adus din China sau castraveți aduși din Turcia, oamenii ăștia au dat o lege prin care au spus, dom'le, supermarketurile din Irlanda sunt obligate să aibă o cotă de produse locale. Nu este lege și în România? N-a trecut legea aia care nu se pune în aplicare? Doi, să fie expuse într-un anumit fel, separat de produsele internaționale. Cu logo, ceva de genul ăsta. Deci avem lege, cum au și alte țări civilizate și, aș zice, democratice, da? Dar nicăieri în Irlanda nu o să vedeți un politician irlandez care își face un, program de campanie în a demoniza corporațiile străine, în a demoniza producătorii agricoli din alte țări. Cine împiedică statul român să pună în aplicare această lege? Păi vă spun eu, nu există niciun fel de interes, în afară de gargara propagandistică a lui Dragnea, exact ca la Ceaușescu, să caute vinovați pentru impotența autorităților române, pe care el le conduce de cel puțin 2 ani și jumătate,
în privința Gargară, îmi place cuvântul ăsta. Despre Gargară e vorba, Sabin Orca. Despre Gargară. Gargară naționalist comunistă. Dragnea, când prinde un microfon, vorbește despre roșii. Și am tot dat exemplu ăsta cu programul roșii al lui Daia, da? Au băgat 40 de milioane de euro în programul ăsta cu roșia. N-au făcut nimic, mai ales puteau să construiască, să finanțeze centre de recoltare și de procesare a tomatelor, dar să faci suc de roșii și așa mai departe. Ăsta plânge că nu mai poate mânca roșii bio, că nu mai poate să-și bage dinții în roșii bio. Da? Am înțeles că domnul Dragnea vrea să readucă aprozarele în România. Dar pentru cei care sunt de vârsta mea și au prins măcar 20 de ani sub regimul comunist, și aduc aminte că aceste aprozare, de fapt, n-aveau mai nimic, ca și celebrele alimentare. Dom'le, eu atunci îi spun lui Dragnea să creeze și celebrele alimentare de pe vremuri, în care nu găseai nimic de mâncare și să stătea la cozi pentru o pâine, pentru un kil de lapte și pentru un kil de ulei. Și găseai Adidas de porc. Da, Adidas de porc și eventual de pui. Care erau capetele de și eventual să reînființeze și celebrele shop-uri, astfel încât numai oamenii cu dolari, cu valută, să poată să-și cumpere spray-uri Fa, ciungă, da, de la Wrigley și o pereche de blugi. Dom'le, asta este, ne întoarcem în bezna comunismului naționalist de tip Ceaușescu. Dom'le, suntem în beznă. Încă o dată, trăim într-o lume globală. Pe piața asta există o competiție. Nimeni, în afară de statul român, care nu-i ajută cu nimic pe producătorii agricoli din România, nimeni nu împiedică statul român să promoveze producătorii români, să facă în așa fel, în mod legal și respectând economia de piață, fiindcă e competiție. Pe piața asta e competiție, vine și ăla din Olanda, vine și ăla din Turcia, vine și ăla din România. Produsele românești se pot duce la export, ca produse bio de altfel, fiindcă avem, din punctul ăsta de vedere, să spunem, mici loturi de agricultură bio. Și cine l-a împiedicat pe Dragnea să facă lucrul ăsta, cum spunea și Oreste? Este o gargară goală de conținut pentru a prinde la fibra aia cea mai de jos a naționalismului gregar care a făcut adepți în anii 90. Ar fi bine să fie doar gargară, dar din păcate mai este și teză. Și este o teză foarte ticăloasă. Uite, de exemplu, prin ordonanța 114, ordonanța zisă și a lăcomiei, cu supraimpozitarea profitului companiilor. Pe primele companii care sunt afectate sunt cele românești. Noi avem companii producătoare de gaz în România. Noi, spre deosebire de alte state din Uniunea Europeană, nu avem nevoie de gazul rusesc decât într-o proporție foarte mică, de până în 20%. Și atunci, în sezonul rece, unde este încărcarea și consumul mai mare, România are, prin Romgaz, șansa să producă gaz nu numai pentru sine, ci și pentru export. Da? În momentul în care vine acest triptic nefast pentru cetățeanul român și de rând și pentru stat în general, Dragnea, Teodorovici, Vâlcov, și pun la cale prin ordonanța 114 subminarea interesului ca statul român să-și exploateze cu adevărat resursele naturale, aici este o teză. Și este o teză periculoasă, este o teză pentru care în alte state, chiar civilizate, s-ar fi deschis un proces penal pentru trădare în altă trădare. Pentru că în momentul în care, prin tot ceea ce faci, de la discursul și de la retorica dughinistă pe care domnul Dragnea, eu înțeleg că ne aflăm în campanie, domnul Dragnea își identifică, din punct de vedere politic corect, plajele de audiență unde ar mai putea penetra pentru a obține niște voturi. Acolo va fi înghesuială mare, pentru că se anunță cu surle și trâmbițe și domnul Ghiță, care Patriotul Sebastian Ghiță, care de acolo din Belgrad se anunță cap de listă în fruntea a două partide de inspirație și asta e dughinistă. N-a trecut de birou electoral Partidul central. România Unită, care se născut după ce a apărut Partidul Rusia Unită, și PRM. Deci, teza asta populistă, pe care domnul Dragnea o rostogolește este de dragul credibil. Discuției. Bun, dacă ar fi fost în opoziție, poate că un asemenea discurs ar fi ținut. Dar omul este la putere. Repet, cui vinde povestea asta? Pentru că la care se uită la Dragnea spune, bă, ăsta ne conduce de fapt. Ăsta nu ne povestește cum o să ne conducă. El ne conduce deja. El este la putere doar în România. Pentru că Partidul Socialist din care domnia sa face parte, marele PES, Partidul Socialist European, se simte foarte ambarasat, foarte stânjenit de prezența lui Dragnea acolo. Aliații domniei sale din Parlamentul European, adică grupul ALDE, grupul liberal din Parlamentul European, la fel, abia așteaptă să scape de domnul Tărician. Și atunci domnul Dragnea trăiește o situație paradoxală. A câștigat alegerile cu un scor mare, are într-adevăr, din punct de vedere administrativ,
toată puterea în România, primarii, prefecții, președinți de consilii județene, ca la Vadulat, peste 20 de baroni PSD în țară, au reușit să-l scopească, iertați-mi expresia, da? Adică să-l castreze din punct de vedere al puterilor în stat pe președintele României. Metaforic, da. Probabil de aceea președintele nici nu prea mai vorbește, pentru că ar vorbi mult mai subțire decât ar fi cazul în statul român. Și în ciuda tuturor acestor lucruri, domnia sa nu-și poate exercita puterea pentru că este solitar. În marea familie a Uniunii Europene, personajul Dragnea este privit marginal. Și crezi că îi pasă lui de chestia? Și atunci el încearcă să se mufeze în zona populistă. Și în zona populistă nu deține putere în Parlamentul European deocamdată. Dar dacă tipului de discurs, tipului de retorică... Bun, asta înțeleg cu bătaie în Europa, dar ce se întâmplă aici, repet... Cu bătaie în lume. Apropo de bătaie în lume. Nu, cu bătaie în lume. Dacă luați în acest moment discursurile, și aici sunt ușor în dezacord cu Oreste, totuși domnul Kaczynski nu e Dragnea. Deci, încă o dată, are o ideologie... Nu, a zis de tipul de retorică... Are o ideologie, dar nu atât de agresivă ca Dragnea. Kaczynski are carismă, Victor Orban are carismă politică cu toate păcatele lui. Are dosar penal de furt, de borfășie. Dar deci domnul Kaczynski are niște opinii cu care putem să fim sau nu de acord. Cum domnul Tusk are alte opinii, mai la stânga. Dar în acest moment, dacă luați discursurile liderilor din lumea asta, veți găsi următoarele personaje care sunt pe aceeași lungime de undă cu Liviu Dragnea. Maduro. Vladimir Putin, care spune tot că agenturile străine vor să destabilizeze Rusia. Domnul Erdogan, alt băiat care le spune turcilor că străinii vor să destabilizeze țara. Domnul Bashar al-Assad, mare atenție, același discurs ca Liviu Dragnea. Și domnul Maduro, toți spun același lucru. Ce se întâmplă în țările lor? Păi vă spune ce se întâmplă în țările lor. Oamenii săraci sunt și mai săraci. Uitați-vă ce se întâmplă în Venezuela. Oamenii care au curajul opiniilor lor și curajul de a critica puterea sunt închiși, tracasați, împiedicați să participe în alegeri, peste tot în aceste țări pe care vi le-am povestit, pentru că acele țări sunt conduse de niște oameni care sunt dictatori în devenire. Liviu Dragnea are discursul unui dictator în devenire. Nu crezi că exagerez cu analiza asta? Nu exagerez. Nu exagerez. Ne-am contrat și săptămâna trecută pe teza asta. La 6% cotă de încredere și intenție de vot, nu ai cum să devii dictator. Eu fac o diferență. Poți deveni Maxim Arlechin. Eu fac o diferență și o distincție clară între ceea ce își dorește domnul Dragnea și niște băieți apropiați lui pe care îi auzim la Congresul PSD, inclusiv Marian Oprișan. Vorba aia între dorință și putirință. Da. Și atunci ajung la concluzia la care am ajuns data trecută, că în societatea românească există anticorpi capabili să lupte cu Dragnea și să-l pună la colț. Dar în acest moment, Liviu Dragnea este un pericol pentru democrația românească și pentru societatea românească, pentru că discursul lui este copiat, e cu copy-paste luat din discursurile dictatorilor în devenire de azi, ai lumii de azi. Îmi pare rău să spun asta. Bun. Prima linie roșie, înainte să intrăm cu analiza declarațiilor lui Dragnea de la Ialomița și Călăraș, prima linie roșie a fost atacul la Iohannis. Mai accentuat săptămâna asta, sâmbătă și duminică, decât în săptămâna precedentă, mai agresiv cu Iohannis. Să vedem cum a înțeles să atace Dragnea, așteptând probabil, și aici este intuiția mea, ca să zic așa, așteptând o replică de la președintele Iohannis. Dragnea are nevoie, ca de aer, de personaje cu care să se lupte, să se bată, să facă schimb de replici. Da, să intre în conflict cu cineva, de poate să se ridice de la 6% mai sus ca să emită pretenții pentru alegerile europarlamentare și prezidențiale. El caută scandal, caută să se lege de personajele mai notorii, mai cu încredere, pentru a crește și el, să iasă din încleștarea asta în care este. Așadar, prima linie roșie, atac la Iohannis. Klaus Iohannis, în primul rând, nu e șeful statului, e mintea lui șeful statului. Pentru că el acționează ca șef. Și el nu are dorințe, el are porunci. Și este foarte supărat și deranjat când cineva îndrăznește să pună la îndoială poruncile. Mai ieșea și Iohannis, un om care face enorm de mult rău acestei țări și care mai vrea să facă încă 5 ani de zile. Ne spuneau, nu se poate, pe de o parte, să micșorezi taxele și impozitele și pe de altă parte să crești salariile și pensiile. Ba se poate. Bun, în mintea lui economia este aritmetică simplă. Nu e.
Da, se poate să mărești beneficiile sociale și salariile, se poate să micșorezi taxele, dar toată povestea asta o faci din împrumuturi, Liviu Dragnea, nu o faci din plus valoare. N-a crescut competitivitatea în România, n-a crescut plus valoarea că atunci din ce se câștigă să redistribui social. România a mărit salarii în public, la stat și pensii, trebuiau mărite, dar le-au mărit din împrumuturi și din tăierea investițiilor. Asta este problema în sine. Nu faptul că ați mărit și că ați făcut majorările de salarii și de pensii. Nu, puțin, ore, se pot să-i citesc. Mai să-i dăm o replică din Constituția României. Pentru că acest Dedi de Teleorman vorbește foarte mult în afara legii, că așa îi place lui, îi place mai mult în afara legii decât înăuntru legii. Și să-i citim din lege, din legea aia numărul 1, fundamentală a României, pe care n-am făcut-o eu. Da? A făcut-o Parlamentul României. Președintele României reprezintă statul român și este garantul independenței naționale, al unității și al integrității teritoriale a țării. 2. Președintele României veghează la respectarea Constituției și la buna funcționare a autorităților publice. În acest scop, președintele exercită funcția de mediere între puterile statului, precum și între stat și societate. Deci, pentru acest irresponsabil Maxim de Teleorman, să-i spunem că președintele, prin Constituție, nu e interpretarea mea, Silviu Mănăstire, puteam să avem o republică, o monarhie parlamentară, cum mi-am dorit eu în anii 90, sau o republică parlamentară. Avem o republică semiprezidențială, în care președintele, care este partea executivului, totuși are un rol deasupra guvernului. Care e rolul? Să vegheze la buna funcționare a autorităților publice. Ce înseamnă asta? Să vegheze și la buna funcționare, domnule, a guvernului. Care guvern irresponsabil propune un buget despre care foarte mulți specialiști din țara asta, despre care Banca Națională a României ne spune că nu este fundamentat, că e făcut din pix, că nu este un buget solid care să ne asigure o bună guvernare. Și atunci președintele, exact în rolul pe care îl acordă Constituția, nu contează că îl cheamă Claus Iohannis sau cum îl cheamă, vine și spune, bă băieți, nu e în regulă cu bugetul ăsta. De ce? Pentru că specialiștii, Banca Națională și alții ne-au spus, inclusiv Comisia Europeană, inclusiv Banca Mondială și Fondul Monetar Internațional, ne spun că nu e în regulă ce prevedeți voi pentru anul ăsta. Și președintele își face treaba de președinte. Iar omul ăsta irresponsabil, Maxim de Teleorman, spune că nu e președintele României și că nu servește în interesele românilor. Ba, tocmai Claus Iohannis servește interesele românilor, trăgând un semnal de alarmă că bugetul gândit în baie sau în cavou de domnul Vâlcov și de domnul Teodorovici nu respectă previziunile făcute de organisme internaționale. Atât am avut de spus. Mai e ceva. Pentru că eu merg în linia deschisă de tine. Da, într-o lume canină așa, când un chihuahua se dă la un San Bernard, sigur că tot și la screen se uită și bă, ce tupeu are chihuahua, ce curaj, poate știe el ceva. Și atunci, sigur, prin comparație cu San Bernard, chihuahua devine un erou. Însă acest chihuahua este și obraznic față de cele 6 milioane de voturi pe care le-a obținut președintele Claus Iohannis în alegerile prezidențiale din 2014, nu? Este cel mai reprezentativ vot pe care l-a dat poporul român până acum, conform Constituției României, nemodificată de niciun referendum până acum. Și din acel moment, domnul Claus Iohannis nu este numit ca președinte, este ales ca președinte și dacă este ales ca președinte, este ales și ca șef al statului. Domnul Dragnea nu a câștigat niciodată într-o confruntare directă un număr de voturi. Domnia sa a parvenit în politică așa, fiind uns de către unii, pentru că prăjea șoricul de porc nu știu ce curte, pentru că dădea o sticlă de vin scump nu știu cărui șef de pălaserii și așa mai departe. Lui Coldea. Adică domnia sa s-a strecurat până la vârful politicii. Pe când Claus Iohannis s-a confruntat și când era primar de Sibiu cu votul direct și la prezidențiale ultima și cea mai teribilă dintre confruntări. Deci din această perspectivă Chihuahua rămâne Chihuahua, iar San Bernardul rămâne San Bernard. Chihuahua, îți dau o contrareplică aici, apropo că a spus-o și Dragnea într-un discurs, o mică frază. Dragnea a spus, am câștigat alegerile cu 46% în 2016. Nu el a câștigat alegerile. El își asumă și trage câștigul. Pe lista aia era și Ponta, pe lista aia erau mai mulți de la PSD. Nu poate să-și aroge singur victoria celor 46%. Eu aș vrea să mai merg în sensul celor discutate înainte de intervenția asta cu filmulețul cu Dragnea.
și sunt de acord cu tine de data asta, nu de dragul de a ține dezacordul cu Sabin mai departe, dar el nu poate fi un dictator, măcar prin prisma faptului, prin comparație cu ceilalți, nu are nicio performanță. Da, își dorește, stai puțin, da, sigur, își dorește. Ceaușescu de ce a putut să fie dictator atâta mar de vreme? E ca și cum ne-am dorit acum să escaladăm Himalaya. Murim la 3500 de metri. Timp de 20 ceva de ani n-a putut să-l dărâme pe Ceaușescu. Pentru că Ceaușescu în decada 60-70 a avut niște performanțe economice ciudat, făcute exact cu lumea pe care avea să o atace mai târziu după anii 80, adică cu lumea occidentală. Da? Când deschiderea după 68 a lui Ceaușescu a fost către Occident, România a început să prospere din punct de vedere economic. Pericolul pe care îl reprezintă Dragnea nu mi se pare în primul rând la adresa democrației, ci la adresa economiei. Pentru că mie mi se pare că această grupare de la Scroviștea, în care eminența cenușie, domnul Vâlcov, care a studiat cărți de capitalism latino-american și care s-a oprit cumva cu lecturile la Brazilia anilor 50, la Argentina anilor 90 groaznic, sau la Venezuela, toți concediile în America de Sud și s-au întors infectați cu ideologia asta după ce și-au făcut concediile acolo la Fortaleza, s-au întors cu ideile astea crețe. Deci este noaptea minții. Da, asaltul și atacul programatic al grupării Scroviștea este la adresa economiei, dar dacă reușește ca această grupare să învingă economia liberă de factură occidentală, va fi și un atac la adresa democrației. Și am să vă explic imediat de ce. Pentru că acum înțelegem și noi foarte bine de ce are nevoie, de exemplu, Dragnea să aducă aurul de la Londra și să-l țină la București. De ce vrea să facă Fondul Suveran de Dezvoltare și de Investiții? De ce vrea să deschidă niște fronturi ale unor privatizări ciudate, oneroase, dubioase și netransparente către niște entități care n-au de-a face cu paradigma occidentală? Pentru că domnia sa reprezintă, și nu trebuie să ne mai spunem după deget, nu o spunem numai noi ca jurnaliști, deși cel puțin eu din 2009-2010 atrag atenția de câte ori am putut asupra pericolului ingerinței Rusiei, Federației Ruse în politica românească, dar au început să vorbească politicieni. Vorbește domnul Câțu, vorbește domnul Andrei Caramitru, au început să vorbească niște deputați tineri care au studiat foarte bine cum operează Kremlinul în lume și au înțeles, uite de exemplu prin ordonanța 114, cum încearcă o grupare să falimenteze economia României, pe care după aceea să o subjuge, dacă vrei, împrumuturilor de la bănci chinezești și bănci rusești. Știți că, de exemplu, vreau să discutăm. S-a vorbit de Odiseea Huawei în toată lumea. Până la Huawei, vrei să îmi dai și mie voie de dragul despre chestia asta, de dragul acestei polemici cordiale. Discutăm despre 114. Mai avem minute până la pauză, dar vreau să ne aplicăm pe 114. O propoziție. Ceaușescu a putut să fie dictator, Oreste, nu pentru că el vreun geniu, era totuși un dictator și un dobitoc. Am înțeles, dar era un dobitoc totuși. Sigur. Dar Ceaușescu a putut să fie dictator fiindcă a fost pus de sistem. Asta după ce țara asta a fost cotropită de tancurile sovietice și după ce elita acestei țări a fost decimată în pușcării. Dom'le, Dragnea încă n-are avantajul ăsta împotriva poporului român. Încă n-a decimat pe nimeni în pușcării. A trimis 500.000 de români în afara României. Dar eu vă spun ce își dorește el. Eu nu spun că o să și ajungă. Eu vă spun ce își dorește el. Dacă analizăm strict discursul lui. Nu vorbesc că nu știu eu ce gândește Dragnea, că nu sunt Freud. Eu vă spun discursul lui, dacă îl analizați punct cu punct din ultimii ani, el are discurs, punctajul este la linie, în linie cu toți conducătorii de state din lume care sunt state antidemocratice și oameni care sunt numiți autocrați sau dictatori. De la Putin la Maduro și de la Bashar al-Assad la Erdogan, Dragnea același discurs. Occidentalii îmi vor rău, ei vor să destabilizeze țara, ei vor să dea lovituri de stat la mine acasă, eu țin cu poporul meu săracul și vreau să-i dea să mănânce mâncare neotrăvită. Ăștia sunt oamenii, domne, din același aluat intelectual. Eu nu spun că el o să ajungă dictator, vă spun doar că își dorește. El și-ar dori, Dragnea, să fie un fel de Erdogan, în care noi, dacă mai spunem ceva de el, să fim puțin băgați la pușcărie ca guleniști. Aici ne întâlnim, sunt de acord cu tine că își dorește. Repet, putirința și potența lipsește de aici și lipsește, cum spunea și Oreste, performanța economică și performanța politică să te ducă acolo. Bruma de salarii și de pensii mărite
ceea ce a reușit să facă din 2016 nu este suficient pentru a ajunge un lider maxim în România. Hai să-l analizăm un pic foarte scurt pe Victor Orban. Când a început Victor Orban să fie populist și dictator? După ce a încheiat 8 tronsoane de autostradă. Stai puțin, genial. Uitați-vă pe ecran. Uitați-vă pe ecran. Deci oamenii ăștia doi și seamănă, domnule. Deci Erdogan și cu Dragnea... Păi nu seamănă, că Erdogan n-are mustața pronunțată a lui Dragnea. Nu, dar seamănă un pic. Schimbat brusc. Și dacă îl puneți și pe aia cu Dragnea la pescuit și Putin la pescuit, zici că sunt frați. Când s-a schimbat brusc profilul domnului Erdogan, care era un filo-american convins și care era, nu numai că era un atatürkist convins, adică și ghiulenist chiar. Și un ghiulenist, că a fost prieten cu Gülen și a schimbat radical discursul. După ce, în urma crizei planetare care a avut loc în 2010, Turcia a fost pe plus economic. Hugo Chavez a fost un mare dictator când a descoperit că poate exploata resursa aia minunată numită petrolul venezuelan și când a început să aibă o brumă de încredere a populației, pentru că populația a început să o ducă mai bine. Dragnea are de creștere economică. N-are nimic, domnule, el a scos statele de noroi. Înțelegeți că el, singurul lucru cu care se poate lăuda, că se duce și dă copy-paste acestei imbecilități de retorică pe care a promovat-o doamna Dăncilă, că ei în 2 ani de guvernare au scos statele României din mocirlă. Dom'le, tu să vii să spui în 2019, stat european, care mai și conduce timp de 6 luni, întreaga familie, da, a Uniunii Europene, să te lauzi cu performanța că tu în 2 ani de zile ai reușit să scoți statele României din dacă ar fi făcut-o, dar n-au făcut-o. Dacă ar fi făcut-o, ar fi fost o chestie extraordinară să scoți România din noroi, dar n-au scos-o. Asta e problema, de fapt. Înțelegeți? Și atunci domnul Dragnea, care este, tot ce face de fapt în 2 ani de zile, domnul Dragnea este un copy-paste. Singura România scoasă din noroi este România palatelor acestor nababi ai așa zisului socialism, pentru că în afară de palatul lui din Teleorman, de palatul Oprișan și ale altora, restul României în continuare în noroi. Singurul lucru pe care îl asfaltează guvernul României astăzi, știți care este? Este curtea din Chiselef. Și nu e o glumă. În curtea din Chiselef se lucrează există o mașină de la Teldrum care asfaltează curtea. Ei, e corectă informația de la Teldrum, este 100%. Nu știu unde o fi, dar nu cred că poate să fie din altă parte. Ei, în condițiile astea, ce altă companie mai asfaltează în România, în afară de Teldrum, când e domnul Dragnea la putere? O să câștige alegerile, zice Dragnea, o să vedeți imediat declarația asta. Ia vedeți aici, Putin... De adevărat, Putin are și ceva mușchi, că a fost KGB să-i arate. Că e fake news aici, intervine în forță. Pe să spun așa, Putin are acolo un somon, n-are o știucă. Nu, seamănă. Dragnea are știucă, ăsta are un păstrăv sau un somon. Tipul de a poza e la fel. Doar că Putin are mușchi de KGB. Bă, tu vezi ce bască mișto are Putin, ăsta are și basca este prostului Dragnea. Ce spun la capăt, când și-a tras domne Dragnea gagică tânără? După ce a divorțat tătucul lui Putin și și-a luat o balerină. Păi stai o secundă, pentru că tonul, atenție, tonul îl dă tătucul. Când tătucul și-a luat balerină, n-au trecut mult timp și domnul Dragnea a renunțat la doamna Bombonică, tovarășa ei de viață, și și-a luat o nepoțică. Să nu intrăm în chestia de viață privată. Păi nu, domnule, dar merge cu fiecare cu viața privată, nu știu. Să analizăm fotografia că îmi place. Deci, Putin are 1-0 pentru bască, foarte șmecheră. Ochelarii șmecheri, mușchii buni, mai la bustul gol, mușchi de KGB, gol, peștele regulamentar, Dragnea săracu are basca care stă prost, tricoul bun. Unde-i mușchiul? Unde-i mușchiul lui Dragnea? Nu e. Același tip populist de poză, cum să fii șef de stat sau șef de... Ideea cred că a fost vândută exact în aceeași... Îl vedeți, nu, domnul Mănăstire, că nouă ăstora care ne mai place istoria, acum suntem noi 3 din studio, îl vedeți pe domnul Winston Churchill pozând așa cu peștele agățat și la... Winston Churchill pictasă. Și vă mai spun o diferență de poză. Dragnea ține ca și cum l-ar vinde în obor, parcă ține de cântarul ăla, țineți minte cântarul de mână ca și cum l-ar vinde în obor, pe când domnul Putin îl ține ca pe o pradă, ca pe un tovarășul Putin ca pe o pradă. Și la Putin nu se vede scafandrul care i-a pus să-l vedem puțin pe Dragnea anunțând că va câștiga alegerile, nu este clar ce alegeri. Le-a câștigat pe la Călăraș, pe la Ialomița. Acum revenim la chestii serioase. Ce se întâmplă în PSD? În PSD se întâmplă că aproape jumate din partid, la nivel de conducere locală, județeană,
nu sunt oameni în funcții și Dragnea merge să-și numească apropiații în funcție de președinți de organizații județene pentru a avea susținere la alegeri europarlamentare și prezidențiale. Pro-România a reușit să muște foarte mult din PSD, organizațiile sunt bulversate, Dragnea a înțeles lucrul ăsta și merge în teritoriu să facă tot felul de negustorii. Din informațiile mele, cum se desfășoară aceste întâlniri în teritoriu ale lui Dragnea? Dragnea merge acolo, cheamă toți primarii, un băiat din dreapta lui Dragnea spune, bă băieți, ce vreți? Și primarii încep să-i ceară liderului Maxim proiecte. Și se notează, bă, tu ce ai nevoie? Am nevoie pentru apă, pentru canalizare, pentru șosele, pentru podețe, pentru grădinițe. Și un băiat din dreapta lui Dragnea notează. Primarul Ionel vrea atâta, primarul Ionel vrea atâta. Așa se face campania adevărată, așa face Dragnea. Cu ce? Cu banii statului, cu banii publici își face campania electorală. Campania adevărată ca la mafioți, da? Adică... Primarul Sabin, campania adevărată ca la mafioți. Exact, eu așa cred că merge treaba, și grătarul îi servește și cu niște berică. Și spune, pentru primarul Ionel, 500 de mii de la PDLN. Ăsta este programul de dezvoltare locală. Partidul de grătar. Am spus de nu e partidul Penthouse, e partidul de grătar al lui Dragnea, domnule. Cheamă pe toți la un grătar și bă, tu ce vrei? Păi eu vreau așa, eu vreau așa. Ăsta e Dragnea, asta e mentalitatea lui. Voi aveți impresia că omul ăsta va putea depăși vreodată mentalitatea omului care venea cu 2 sacoșe de rafie pline cu mici și cu cârnați la sediu PD acum 20 de ani? Nu, asta e mentalitatea. Și omul care avea unghia mică mai lungă la degetul mic, înțeleg că asta era o modă în anii aia pentru niște oameni, nu pentru toți, cred. Da? Deci asta e mentalitatea. Omul care întinde grătarul și le zice, bă, tu ce vrei? Hai, ia un mic, ia o bere, ce vrei? Păi uite așa, și cum ne înțelegem? Hai, uite, facem așa. Din păcate, ăsta este partidul care a ajuns, Partidul Social-Democrat. Nu că aș avea o părere prea bună despre istoria acestui partid, dar, dom'le, atât de jos n-a fost niciodată. Niciodată. Să vă spun o foarte scurtă parabolă care este despre domnul Dragnea, numai că se întâmplă pe timpul lui Machiavelli. Machiavelli, înainte să scrie Principele, în care, sigur, face o anamneză a puterii, a folosit un experiment. A luat un vânzător de la o tarabă și l-a păcălit că a fost ales de cei mai mulți dintre tarabagii din Florența, că e atât de bun și de extraordinar de gospodar, încât ar fi bine să conducă el una dintre piețele Florenței. După care, experiment social făcut de Machiavelli. Experimentul în urma căreia a devenit celebră butada, puterea corupe, puterea absolută, corupe absolut, că de pe timpul Machiavelli vine această butadă. După ce a condus piața 10 zile, sigur, niște băieți, parte din experiment, i-au spus, domne, ești atât de minunat încât ai fi bun să conduci toate tarabele, domne, din Florența. După alte 10 zile au zis, domne, tu ești extraordinar, ești genial, a trebuit să conduci Florența. Ia jumate din oraș, tată. Și uite, tot așa progresiv, la sfârșitul celor 100 de zile de experimente, au zis, domne, ești împăratul nostru. Primul lucru pe care l-a făcut împăratul, acel tarabagiu, care era atât de cum se cade încât dădea și pe caiet când avea o singură tarabă, dar deja pe parcurs și avansa la putere, s-a despărțit de soție și a condamnat la moarte niște nepoți, a închis alte piețe, i-a băgat pe alții la pușcărie dând decrete și așa mai departe. Când s-a văzut împărat, da, în urma experimentului, primul lucru pe care l-a decis a fost executarea tuturor celor care l-au supărat până atunci pe parcursul lui. Machiavelli și-a dat seama că dacă e un țărănuș care, nu știu, singura abilitatea lui în tinerețe a fost să boteze berea cu apă și îl încarci cu ideea că el poate mai mult decât atât, poate mai mult decât atât, poate mai mult decât atât, îl transform la un moment dat. Adică dacă îi dai putere și mai multă putere... Problema pe care noi ar trebui să o tranșăm până la urmă și până la capăt, dacă suntem niște jurnaliști cu cojones, nu este domnul Dragnea, că domnul Dragnea este marioneta, domnul Dragnea este păpușa, domnul Dragnea este tarabagiul. Pe mine mă interesează în această situație cine este Machiavelli. Vezi după o scurtă pauză comercială. Ei, Dragnea se războiește tocmai cu oamenii care i-au pavat cariera politică. Despre cine vorbește Liviu Dragnea? Despre securiști. Și o să vedeți pe o scurtă pauză comercială în ce termen vorbește despre securiști. Și așa cum v-am promis, întotdeauna la dosar de politician, când Dragnea vorbește despre securiști, noi ce facem? Pregătim pozele. Scurtă pauză și revenim. Revenit în direct dosar de politician. Subiectul nostru este Liviu Dragnea. Îl cunoașteți, președintele PSD a intrat în campanie electorală. Declarații, conferințe de astea politice pe la Ialomița, pe la Călăraș, discursuri sfărăitoare.
A vorbit Dragnea despre mere, despre roșii, despre faptul că românii nu își vând produsele în lanțurile străine de supermarketuri, despre irigații, dar și despre securiști, subiectul preferat al lui Liviu Dragnea în ultima perioadă. A vorbit despre partidele securiștilor care se infiltrează în viața politică. Și dacă am ajuns la capitolul securiști, oare cine știe cel mai bine cum e cu securiștii în România? Evident, Liviu Dragnea, pentru că ani de zile a trăit și el politic în siajul serviciilor de informații și în siajul instituțiilor de forță ale statului. De fiecare dată când Dragnea vorbește despre securitate sau despre noua securitate, cum o numește el, noi avem pregătite pozele. O poză pe care o știți deja celebră, domnul Dragnea, doamna Kövesi, da, viitor procuror șef european, are pile mari la Bruxelles, Dragnea, cu ghilimele de rigoare, Gabriel Oprea, evident, George Maior, șeful SRI, Ilie Botoș, fost șef de serviciu de informații și procuror șef în vremea lui Adrian Năstase, după aceea puțin și în guvernarea PDL. Dragnea vorbind despre partidele securiștilor și despre faptul că ei au misiunea, da, PSD-ul, el și Dragnea are misiunea să învingă aceste partide și o altă poză, o poză dată în exclusivitate de Victor Ponta la dosar de politician, Liviu Dragnea și Florian Coldea, da, cu care prăjea șorici, George Maior nelipsit din toate pozele, George Maior și Liviu Dragnea, Kövesi în fundal, George Maior, Coldea, Dragnea. Dragnea știe foarte bine cum s-au făcut și cum s-au tranșat jocurile de putere politice în siajul serviciilor de informații. Dar Coldea și Liviu Dragnea, despre care Ponta ne-a povestit, ce ne povesteau este că Dragnea îi ducea sticle, da, de vin foarte scumpe acestui fost șef SRI, generalul Coldea. În lumea post-sovietică, puterea a fost împărțită în două coșuri. Puterea economică într-o parte și puterea politică în partea cealaltă. Creându-se o convenție pe care n-a putut să o încalce nimeni fără să fie pedepsit, ca cei care fac parte din puterea economică să nu acceadă în puterea politică și invers. Domnul Dragnea, prin relaționalul unchilor și rudelor domniei sale din fosta miliție și din fosta securitate, a fost introdus încă de tinerel în coșul financiar, în coșul economic. Domnul Dragnea, înainte să învețe tabla înmulțirii, el a învățat tabla împărțirii. Și știm foarte bine cum se face împărțirea. Domnul Dragnea s-a desfășurat o bună perioadă din timpul domniei sale politice, plimbând niște sacoșii cu rafie, cum spune Sabin Orcan, pline cu bani aici și colo, de aici și până acolo. Nu ai probe pentru așa ceva? Cu mici și cu cărnați. Nu ai probe așa toți ceva? Toți cei care cunosc Odiseea domnului Dragnea știu despre ce vorbesc. Bun, vedem. În momentul în care se prăbușește domnul Ponta, da? După tragedia de la Colectiv, după ceea ce s-a întâmplat, și intervine guvernul tehnocrat al lui Dacian Cioloș în perioada scurtă din 2015 până în 2016, domnul Dragnea comite un gest de lez majestate, iese din coșul financiar și își asumă dintr-o dată și coșul politic. Înaintea lui a încercat Adrian Năstase să facă traseul invers, de la coșul politic către cel financiar, și s-a prăbușit. Înaintea lui a mai fost unul, Dan Voiculescu, care era în coșul economic și care la un moment dat s-a străduit să intre în coșul politic și s-a prăbușit la pușcărie. Da? Domnul Dragnea până acum este cel mai longeviv, da, trișor al jocurilor de putere din România. România a stat post-sovietic până în 2004 când intrăm în NATO, până în 2007 când intrăm în UE. Deci, domnului Dragnea, zilele de mare prosperitate îi sunt numărate. El știe treaba asta și atunci încearcă cumva, ca un chihuahua, știți, un chihuahua încolțit, că e agresiv, pare că este un leu. Tot chihuahua rămâne. Începe să latre la stăpânii lui. Că tu ai zis foarte bine și prin felul tău insidios de a ne pune pe noi să spunem ceea ce ai vrea tu să spui, că ești moderator și să nu-ți asumi o amendă de la ce, lasă că noi asumăm noi invitații. Dar eu am înțeles ce ai vrut să spui și e foarte corect ce ai vrut să spui. Da, el când atacă masoneria, când atacă securitatea, când atacă statul paralel, el de fapt latră preventiv.
Adică el spune, băi fraților, nu mă lăsa singur, că el o mai și spune, din când în când o mai și spune în cuvinte, când e disperat. Da, dacă este să fiu eu sacrificat, să fiu, zice Dragnea. Eu v-am servit, fraților, până acum, v-am cărat sacoșele cu rafii. Când era nevoie de jumări, erau pline cu jumări. Când erau să fie cu bani, erau cu bani. Acum voi ce faceți? Vreți să mă sacrificați ca pe Ghiță? Că și Ghiță a fost la fel. Ghiță a fost la fel ca el. Păi a călcat pe bec, a fugit la Belgrad. Spui vine perfect. Înțelegi? În completarea declarației lui Dragnea. Ăsta va fugi și el undeva. Să vedem declarația, da? Se continuă exact cu ceea ce spui tu, da? Atacul preventiv, băi oameni buni, vedeți că eu știu. Haideți să vedem. Acum sunt niște partide care sunt în piața politică. PSD-ul, PNL-ul, USR minus plus, Pro-România, ALDE, colegii noștri, PMP, sigur, UDMR. Nu discutăm despre UDMR, reprezintă o comunitate bine distinctă, oameni serioși care își văd de ale lor. A spus, cred că domnul Tărăcil a spus mai devreme, că suntem atacați și de un partid de stânga. Nu, domnul Tărăcilă. Pro-România nu este un partid de stânga. Niciodată securiștii n-au fost și nu vor fi de stânga. Niciodată. Pentru că n-au cum. Este un partid construit într-un laborator, construit pe jaf, pe furt, pe jaf politic. Ce au făcut ei de când s-au înființat? Doar să fure de la noi oameni. Și să meargă prin județe, pe la primari, să cerșească, dați-ne și nouă niște oameni, dați-ne și nouă niște voturi. Ăsta nu este un partid politic de stânga, care pe lângă aceste obiective are și obiectivul principal, ce? Să dea cu noroi în partidul care i-a făcut oameni. Și n-am de ce să nu spun. Acolo este plin de securiști și de masoni. Nu că n-ar fi bun. Dar e bine să știm. Și nu vorbesc pe gura cămăși. Anunțăm și nume, cât de curând. USR minus plus. Eu îl întreb pe domnul Cioloș, pe domnul Dacien Julien Cioloș. Îl întreb doar. Are vreo legătură cu vreun serviciu secret francez? Nu știu, dacă există vreo legătură. Că am auzit tot felul de prostii pe care eu nu le cred. Dar să răspundă. Dacă are vreo legătură cu vreun serviciu secret românesc sau cu vreun fost șef de serviciu secret românesc, să spună lucrurile astea. Și mare de spus multe alte lucruri. Da, abia am început să-i întrebăm. Și ajungem în momentul în care discutăm despre securitate și Liviu Dragnea, noua securitate, cum o numește el, evident. Scurtă pauză comercială și deschidem subiectul ăsta. Îi place mult lui Dragnea, de aceea și noi o să ne ocupăm după o scurtă pauză de el în sens cât mai larg. Pauză și revenim.